O bun, hei, salutare tuturor, eu sunt Cristi și vă invit astăzi la un nou episod. Astăzi ne jucăm un joc cu mașini. Eu sunt pe tastatură, nu prea se vede acum. Și mă joc pe televizor. Și ce să vă zic eu, să apăsați și voi acel butonaj de like, că mă ajută foarte mult și văd susținere și mă îndrumă să fac mai multe episoade cu acest joculeț. Să mai spune și mie ce jocuri să mă joc. Oba, nu. Chestia e nașpa pentru că eu trebuie să mă uit în telefon să văd dacă se vede bine la voi. Pentru că după aia și eu nu pot să văd la joc. Apoi pe aici. Nu vedeți. Și ce să mă zic eu? Acest joc este disponibil și pe telefon. Numele jocului, dacă nu uit, o să-l las în descriere. Numele joculețului acesta, să vă jucați și voi, că chiar este foarte frumos. Și poate o să-mi iau și eu un volan și să nu mai stau cu tastatura. Știți că cu volanul e mult mai ușor. Nu știu cum e la voi mai ușor, cu tastatura sau cu volanul. Să-mi spuneți în comentarii cu care e mai ușor. Aproape am terminat și noi am mai făcut toată cursa și am zis să îi dau restart să filmez. Mi-a venit mie așa. Am zis, hai mă să filmez, că tot mi-am luat nou joculețul. Da, mi l-am luat de azi, jocul. Și nu știu dacă ajung la timp. Bine că ajung la timp. Oba! M-am uitat în greșeală. Bine, m-am uitat în telefon pentru că o să mă joc. O să mai joc cu meci, cred. Opa. O să mai joc cu meci. Stați așa, așteptați. O să pun pauză și revin când s-a încărcat. Nu mai trebuie să pun pauză. Nu mai trebuie să pun pauză. Sper că o să-mi dea cu player. Și player, cursă, iar în deșert. Da, iar în deșert, mamă. Să vedeți acum distracție. Hai, încarcă-te, hai. Hai mai repede, hai. Opa. Cred că trebuia să-mi iau o mașină de deșert. Cred că prima mașină era mai bună. Cred, nu știu. Și e rău că nu mi-am luat cauciucuri. Ultimele cauciucuri. Bine măcar că sunt locul 1. Deocamdată. Deocamdată. Bă, ce te bagi, mă, mine? Să vedem dacă putem să luăm locul 1. Wow. Nu mai am nici loc. Uite-l pe ăla. Oale. Salut. Saluti. Mamă, ce s-a dus băiatul. Sunt pe locul al 4. Fum al 4-lea. În fine. Mamă, hai să-i dau boost aici. Tot boostul, sunt pe loc. Pe ultimul loc sunt. Pleacă, lasă-mă, eu sunt primul. Lasă-mă, eu sunt primul, eu sunt campion. Încercăm să tăiem un pic aici. Boost. Mamă, praf m-am făcut. Praf și pulbere. Da? Sunt pe locul 4. Am înțeles. Nu mai câștig eu cursa asta. Poate să-l ajung pe băiatul ăla.
Dar n-am șanse. Nu cred că am șanse să-l ajung fără boost. A, sau? Opa, măcar locul 3 iau. E bine. Locul 3 măcar e bun și el. Decât locul 4. Mai avem un pic din cursă. Nu. Locul 1, locul 1. Sau? Ha? Pleacă, pleacă.